În iulie 2023 am pornit în călătoria pe care doream să o facem de ani buni și nu găsisem timp până acum. Așa că, după o groază de planuri, cu mai mulți prieteni, am ajuns în final să plecăm doar noi doi. Abordarea primelor zile a fost complet diferită de modul în care facem noi turele. Până ne apropiam de Nordkap, nu aveam nicio rezervare și plănuiam să facem rezervările la prânz. Pornim cu încredere și plănuim să ne oprim undeva după ce trecem prima graniță în Ungaria. Prima vamă, ce nu a fost foarte ușor de trecut. Părții maghiare îi picaseră serverele și am stat 45 de minute în vamă. În Chișvarda mâncăm o ciorbă și plecăm mai departe. Odată intrați în spațiul Schengen, trecerea vămii e cam așa. Atâta, nu? Da. Am intrat în Slovacia pe La Pacin, o localitate mică de graniță. Lângă graniță dăm de ruinele castelului Veliki Kamenec, care, în 1458, a fost cucerit de trupele lui Matei Corvin. Aveam deja 450 de kilometri făcuți și Iulia era de neoprit, dar trebuia să facem pauza de ales cazarea. Am oprit la o cafenea și am rezervat cazare în Svidnik, la încă 150 de kilometri, dar treceam pe lângă lacul Velika Domașa, cunoscut ca Marea Slovaciei. Foarte fain. Ajunși în Svidnik, trag pe dreapta să sunăm la cazare și să pun navigația la adresa pensiunii. Când oprește un polițist, care, bineînțeles, era motociclist și care s-a oferit să sune el acolo. Yes, thank you. Și uite asta pe stânga aici, cred că era drum. Da. Excelente. Și prima cazare făcută pe genunchi din tura asta s-a dovedit a fi excelentă. Curte, poartă, motoare în siguranță. Flămânzi și însetați, plecăm să sărbătorim în oraș o primă zi cu 600 de kilometri și luăm o masă copioasă. A doua zi nu aveam decât maxim 300 de kilometri de făcut, iar cazarea era pregătită. Ne opream în Lublin. Aici am trecut granița în țara vecină și prietenă. Vezi unde vezi semnul de Polonia, se Polonia? oprește. Yeah. Cred că uite acolo jos sunt tirurile. Partea asta din film nu este cea mai fericită. Am hotărât să ne oprim la Lublin pentru două motive. Primul, că e un oraș superb, iar al doilea, pentru că aici este lagărul de la Majdanek. Un lagăr de concentrare din al doilea război mondial. Se pare că și vremea e în ton cu vizita ce o să o facem. Lagărul de concentrare Majdanek, construit ca și lagăr de muncă silnică, a ajuns unul din lagărele de exterminare. Operațional din 1941 până în 1944, avea 7 camere de gazare, 2 spânzurători și un crematoriu cu 5 cuptoare. A fost locul unde au fost omorâți aproximativ 80.000 de oameni. Nu-ți prea vine să spui nimic aici. Dar Lublin e mai mult decât atât. Al doilea oraș ca mărime din Polonia mică a fost locația Tribunalului Regal, iar catedrala Sfântul Ioan Botezătorul, construită după Chiesa de Gesù din Roma, este impresionantă. Din piața Po Farze, de pe ruinele vechii biserici parohiale, vedem fațada neogotică a palatului din Lublin, reconstruită așa după ultima renovare. Ziua următoare iese soarele și are și de ce. Împliniserăm 28 de ani de căsnicie. Și cum să-i sărbătorești mai frumos decât într-o călătorie pe motoare? Domnișoară, nu v-am mai văzut pe autostrada asta. De unde sunteți? Vă mai întreb o dată, faceți pe inabordabilă încolo, este... La mulți ani, mă iubi. La mulți ani, mă, iubita mea. Auzi, să mă gândeam acum, ai sunat, aveți hotel? Nu. La
Ce hotel? Ăla care e zis că nu știu ce. Nu. Uite, dacă au mergem direct la el, Da. păi și n-ai sunat să zici, aveți loc liber, mergem până acolo, dacă e ocupat. Nu știu, vedem. Toată treaba este flexibilă. Suntem Așa de flexibilă că trecem printr-o torențială de toată minunea. Nu mai aveam mult până în Mariampole. Dar înainte de asta, trebuie să mai trecem o graniță, Lituania. Bineînțeles că n-a fost ok cazarea, așa că ne-am cazat la cel mai scump hotel din oraș. Și am ieșit să sărbătorim. Nu prea e mare lucru de orășelul ăsta, dar era cel mai ok de cazat. Încă o zi, încă o autostradă, încă o domnișoară. Bună ziua, domnișoară, sunteți nouă pe autostrada asta? Că nu v-am mai văzut. n-am mai fost pe aici. Dar de unde vin cu voastre? Dintr-o țară îndepărtată. Și trecem într-o țară nouă. Vremea nu a ținut cu noi și am intrat în Riga pe o ploaie torențială și cu ambele camere cu bateriile moarte. Dar aveam cazare la Two Wheels, recomandat de prieteni. Fail major. Camera mică, mâncare proastă, baia, o cabină de sticlă în cameră. Riga, în schimb, un spectacol, o arhitectură amestecată. Marchez locul și o luăm la picior, roată. Și așa arată Riga, o capitală de țară, luni dimineața la 9:30. Urcând tot mai spre nord, începem să dăm de ceea ce ne așteptam noi să fie peisajul până la Nordkap. Până când am văzut marea printre pomi. În prima parcare ne-am oprit să cunoaștem Marea Baltică. Ce frumos! Umplem o mănușă de cauciuc cu nisip de Baltică și pornim la drum, ca să intrăm în ultima țară înainte de peninsula scandinavă. Aici drumurile sunt tot atât de drepte, dar pădurea de pin e împinsă mai spre lateral. Ca să ajungem în Tallinn, tot luni, dar la 3:30. Unde-i lumea? Unde e traficul nebun dintr-o capitală europeană? Bineînțeles că de data asta ne-am cazat aproape în centru. O pensiune cochetă și motocicletele sub geam. Și am plecat să luăm pulsul la minunăția asta liliputană.